Mămici, vreau să vă arăt un truc. Eu la prima fetiță nu știam acest truc și de body-uri de genul dat nu-mi plăceau. Am început să o îmbrac cam la jumătate de an când ea a început să stea în funduleț. Pentru că eu le îmbrăcam greșit. Le îmbrăcam peste cap. Ridicam așa și mă chinuiam cu o mână. Dacă știți e bine, dacă nu știți, trebuie să vă ajut. Îl schimbăm, îl dezbrăcăm. Eu deja am schimbat de scutic, îl îmbrăcăm de salpetă. Așa, salpetă. Și așa, problema este că el s-a murdărit, da? Și ca să nu scoatem peste cap, să-l murdărim. Pentru asta și sunt concepute acestea cusuturi laterale. Așa, scoatem așa frumos peste picioare. La fel, îmbrăcăm și body cu curat. Picioare. Și eu, până ne chimim. Unde s-a lămurit aici? Așa. Și la fel facem și cu o salopetă mai lungă. Pentru a nu deranja bebelușul să-l ridicăm, ținem de la picioare. Frumicel. Cu doar. Îmbrăcăm bine. Bine, cu mâinile lisa, da? Să vedeți unde. Așa, să ridicăm. Fac cum am, dacă nu m-am prănit bebelușul, să nu te văd la bătică. Și să ne ridicăm cu mână, cu fatul. Jos, îmbrăcăm. Așa. Da, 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 eu vin. Așa.